Hello, hello! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. În acest video v-am pregătit o etalare interactivă în care voi va trebui să alegeți setul de cărți cu care rezonați cel mai puternic pentru a primi mesajul cărților de tarot cu ocazia echinocțiului de primăvară. În această etalare vom scoate niște predicții pentru primăvara anului 2021, perioada cuprinsă între 20 martie și 21 iunie 2021. Hai să începem! Pentru această etalare o să avem 3 grupuri, piatra mov, piatra verde și piatra neagră, și trebuie să alegeți unul dintre aceste grupuri, 1, 2 sau 3, în funcție de numărul care vă place cel mai mult, în funcție de culoarea pietrei cu care rezonați cel mai puternic sau în funcție de setul de cărți cu care o să rezonați cel mai puternic. Dacă nu știți exact cum să faceți această alegere intuitivă, puteți să închideți ochii, să respirați adânc de 3 ori și când deschideți ochii, setul de cărți care va atrage privirea cel mai puternic, acela este setul de cărți care conține mesajele potrivite pentru situația voastră particulară. Hai să vedem ultimele mesaje pentru fiecare grup. Și acum puteți să puneți pe pauză acest video. Dacă încă nu v-ați ales cărțile, o să fac aici o scurtă pauză ca să vă dau ocazia să alegeți setul de cărți pentru voi. Avem grupul numărul 1, 2 și 3. Și acum să vedem pentru cei care ați ales grupul numărul 1 de cărți sau această piatră de ametist. Hai să vedem care sunt mesajele pentru această primăvară pentru voi. De la oracolul îngerilor. Îngerii comunică cu voi prin intermediul animalelor. Fie că aveți animale de companie sau sunt anumite animale pe care le vedeți mereu în jurul casei sau în drumul vostru, în natură, poate sunt anumite animale cu care visați, care vă apar constant în vise, e important să rețineți că acesta este modul prin care îngerii voștri păzitori comunică cu voi, modul în care divinitatea vă arată calea corectă pentru voi, traseul pe care trebuie să-l urmați. E posibil ca o parte dintre voi să se gândească la achiziționarea unui animal de companie, este o idee foarte bună în această primăvară. Poate o parte dintre voi vreți să deveniți vegetariani, vegani, să fiți mai responsabili în felul în care utilizați resursele naturale ale planetei noastre. Toate aceste lucruri sunt foarte pozitive pentru voi și o să vă aducă în armonie cu natura, cu divinitatea și o să fie un lucru plăcut pentru îngerii voștri păzitori. Hai să vedem de la oracolul de lună. Avem faza de lună la primul pătrar. Lucrurile evoluează pentru voi aici, evoluează într-o direcție foarte frumoasă, dar mai aveți încă de muncit. Pentru că aici luna la primul pătrar se află la mijlocul drumului între etapa de lună nouă și lună plină. Deci fiți foarte atenți pentru că orice proiect, orice lucru la care acum munciți, pentru care depuneți efort, e foarte important să rețineți că sunteți doar la jumătatea drumului. Mai aveți cale lungă de parcurs până la final, dar lucrurile par pozitive. Dacă aveți o întrebare în minte, dacă vă gândiți la ceva, vă macină ceva, răspunsul de la Univers este da, dar nu încă. Mai trebuie să depuneți efort aici. Fiți foarte atenți pentru că această lună la primul pătrar vine și cu tensiunile sale. De obicei când luna este în această fază de prim pătrar, poziția pe care luna o ocupă în astrogramă face aspect tensionat de cuadratură cu poziția în care soarele se află la acest moment al ciclului lunar. Prin urmare, în această primăvară, o parte dintre voi s-ar putea să trebuiască să treacă peste niște greutăți, să le fie testată credința, încrederea în forțele proprii, dorința de a obține acel lucru pe care vreți să-l obțineți. Și aici răspunsul, soluția este în mâinile voastre. Dacă voi credeți că nu puteți să realizați acest lucru,
atunci acest lucru se va materializa în viața voastră. Dar dacă aveți încredere în voi, aveți încredere în divinitate că vă susține și mergeți mai departe cu această încredere în forțele proprii și în susținerea divină, atunci cu siguranță o să ieșiți victorioși și o să obțineți orice vă doriți. Și mesajele de la tarotul de afirmații, avem 8-ul de monede. Exact ce v-am spus și până acum, trebuie să munciți. Aici cu 8-ul de monede mai aveți mult efort de depus, dar partea pozitivă este că sunteți capabili de a depune acest efort. E foarte important în această primăvară să aveți mentalitatea unui campion, să porniți la drum cu această mentalitate de pot, o să reușesc orice îmi doresc, niciun obstacol nu este prea dificil pentru mine, am susținerea divinității, am susținerea angelică și am încredere în forțele proprii. Dacă porniți la drum în această primăvară cu această mentalitate pozitivă, puteți face orice vă doriți, puteți să obțineți orice vă doriți în toate planurile existenței voastre, în dragoste, în sănătate, în carieră, în orice vreți voi, puteți să obțineți în această primăvară. Și acum hai să vedem pentru cei care ați ales grupul numărul 1 de cărți, Piatra de Ametist, care sunt riscurile din această primăvară. Pentru voi riscurile sunt de prea multă emotivitate, de a vă pierde calmul și cumpătarea și de a renunța atunci când sunteți foarte aproape de obținerea țelului vostru. Până la jumătatea lunii aprilie este foarte important pentru cei care ați ales grupul numărul 1 să lucrați asupra mentalului vostru, să nu vă lăsați doborâți de greutăți. Pentru că aici există un foarte mare risc, mai ales între 20 martie și 15-20 aprilie, să fiți foarte emotivi, foarte melancolici și practic să vă aruncați singuri pietre în drum, să vă puneți singuri obstacole în cale. De aceea e foarte important în prima parte a acestei primăveri, în luna martie și la începutul lunii aprilie, să lucrați asupra mentalului vostru. În perioada aprilie-mai este foarte important pentru cei de la grupul numărul 1 să vă asumați riscuri, să fiți încrezători și să țintiți cât de sus posibil. Pentru că aici cu această carte de temperanță, de cumpătare, dacă sunteți prea retrași, prea temători, riscați să ratați o ocazie foarte importantă pentru voi. Dacă aveți ocazia să întâlniți pe cineva din zodia Săgetător, după 20 aprilie până prin 20 mai, această legătură va fi una foarte benefică pentru voi și o să aveți multe de învățat de la această persoană. Indiferent că e vorba de o relație de dragoste, de un prieten, o prietenă, de o cunoștință, de cineva pe care îl cunoașteți la locul de muncă, va fi o persoană foarte importantă în viața voastră. La finalul primăverii, riscul este să vă opriți când sunteți foarte aproape de final. Pentru că ați muncit foarte mult toată primăvara, aici apare riscul să vă lăsați doborât, să renunțați pe ultima sută de metri, ceea ce ar fi cea mai mare greșeală posibilă pentru voi. Nu renunțați, mai ales între 20 mai și 21 iunie. Trageți tare să duceți la bun sfârșit orice proiect început. Dacă e vorba de o situație de dragoste și toată primăvara ați curtat pe cineva sau ați discutat cu cineva și vine deja finalul lunii mai și nimic nu s-a materializat, nu renunțați. Mai dați o șansă acestei posibile relații, mai acordați timp și efort în această zonă pentru că sunteți foarte aproape să obțineți tot ceea ce v-ați dorit. La fel și la locul de muncă, pe proiectele pe care ați lucrat sau dacă ați inițiat o afacere nouă, un proiect nou, chiar dacă n-ați văzut încă rezultatele la care vă așteptați, nu renunțați, pentru că la solstițiu de vară e posibil să primiți răsplata mult așteptată. Și acum să vedem care sunt oportunitățile pentru această primăvară, pentru cei care ați ales grupul numărul 1. 8-ul de monede, 3-ul de monede și 4 de bâte. Foarte multe oportunități financiare aici pentru voi, oportunități care o să vă aducă foarte multă stabilitate. În general, monedele sunt cărți care ne vorbesc despre finanțe, despre resursele noastre materiale și pentru aceia care o să vă canalizați tot efortul și toată energia pe partea aceasta de carieră, de finanțe, de afaceri, lucrurile stau foarte bine și vedem că până la finalul primăverii o să aveți mult mai multă stabilitate în viața voastră.
o sursă secundară de venit care vă ajută foarte mult, niște investiții care încep să dea rezultate, o afacere pe care vă puteți baza, un loc de muncă stabil, orice ar fi aici, sunt lucruri foarte pozitive pentru voi. Va fi foarte mult de muncă, mai ales în prima parte a primăverii, în perioada martie-aprilie, dar o să vedeți că aici, în aprilie-mai, o să întâlniți niște colaboratori, niște oameni care au aceeași viziune ca și voi, care au gânduri similare, țeluri similare și cu care puteți să lucrați împreună, puteți să colaborați. Și din această colaborare o să vă vină pe finalul primăverii, în perioada mai-iunie, foarte, foarte multă stabilitate, motiv de bucurie, motiv de sărbătoare. Dacă interpretăm cărțile prin prisma unei relații de dragoste, aici, pe începutul primăverii, e foarte mult de muncă. Pentru cei singuri, va trebui să munciți asupra voastră. Pentru cei care sunteți deja în relații stabile, va trebui să depuneți foarte mult efort ca să mențineți această relație pe linia de plutire. Partea pozitivă este că în perioada aprilie-mai, partenerul sau partenera voastră devine mai receptivă, mai deschisă, dornică să colaboreze cu voi, să lucreze împreună cu voi la această relație. Pentru cei singuri, în perioada aceasta aprilie-mai, e posibil să întâlniți pe cineva, fie prin intermediul prietenilor, fie la școală sau prin intermediul colegilor de la locul de muncă. Această persoană va fi foarte dornică să înceapă o relație cu voi. Pentru toată lumea, vedem aici pe finalul primăverii, în perioada mai-iunie, motiv de sărbătoare, de bucurie, vești bune, stabilitate, atracție fizică, foarte mult magnetism, voie bună și lucruri foarte frumoase în general. Un mesaj foarte frumos pentru cei care ați ales grupul numărul 1. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare și dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like acestui video. Și acum hai să mergem mai departe. Hai să vedem pentru cei care ați ales grupul numărul 2 sau această piatră verde. Care sunt mesajele pentru voi? În primul rând, de la cărțile de oracol cu mesaje de la îngeri, pentru voi a ieșit Arhanghelul Gabriel și nevoia de a fi onești, onești cu voi înșivă și cu cei din jurul vostru. Pentru cei de la grupul numărul 2, va fi foarte benefic în această primăvară, în perioada dintre echinocțiul de primăvară și solstițiul de vară, între 20 martie și 21 iunie, să vă conectați cu energia Arhanghelului Gabriel. Puteți să țineți o iconiță cu acest arhanghel tot timpul la voi, în portofel sau în poșeta voastră, să vă rugați acestui arhanghel pentru ghidare, pentru înțelepciune, pentru protecție și, foarte important, să ascultați de mesajul acestei cărți, să fiți onești cu voi înșivă, să fiți onești cu cei din jurul vostru. Va fi foarte important în această primăvară să nu bârfiți, să nu vorbiți de rău pe cei din jurul vostru, să fiți onești, integri, corecți, juști, pentru că doar în acest fel veți putea beneficia de protecția acestui arhanghel foarte frumos. Pentru o parte din cei de la grupul numărul 2, e posibil să vă simțiți pierduți, fără sens, fără direcție clară în viața voastră. Și cu această energie protectoare, în această primăvară, puteți să vă clarificați gândurile, emoțiile, sentimentele voastre și cu ajutorul protecției divine de la Arhanghelul Gabriel să reușiți să vă clarificați ce vă doriți în viața voastră. Nu sunteți mulțumiți de jobul vostru, de locul de muncă? Ce carieră vă doriți pentru voi? Care ar fi traiectoria voastră ideală în carieră? Nu sunteți mulțumiți de relația voastră, de partenerul vostru? Ce vă doriți cu adevărat pe partea aceasta sentimentală? Nu sunteți mulțumiți de corpul vostru, de organismul vostru, de sănătatea voastră? Cum arată această variantă ideală a corpului vostru fizic, a stării voastre de sănătate? Profitați de aceste 3 luni, de perioada între 20 martie și 21 iunie, pentru a vă clarifica aceste lucruri. Arhanghelul Gabriel o să vă ajute să luați deciziile corecte, decizii inspirate de divinitate, de planul divin pentru viața voastră și pe urmă o să vă ajute să le puneți în aplicare, să atrageți în viața voastră partenerul ideal, locul de muncă ideal, să vă manifestați corpul ideal, sănătatea ideală pentru voi.
Hai să vedem de la oracolul de lună. Mesajul este de superlună. Emoțiile sunt foarte puternice pentru voi, sunteți foarte emotivi și în același timp, orice vă doriți să obțineți în această primăvară, mai ales dacă v-ați folosit aici de energia Arhanghelului Gabriel, orice vă doriți să obțineți în viața voastră este foarte aproape de voi, este chiar sub nasul vostru. Dacă în această primăvară hotărâți că e cazul să începeți ceva nou, o relație nouă, o carieră nouă, un nou stil de viață, toate aceste lucruri noi începute o să fie foarte benefice pentru voi. O să vă aducă mai multă stabilitate, mai multă bucurie și împlinire decât vă puteți imagina. Atunci când avem o super lună, luna este de fapt în traiectoria ei în poziția cea mai apropiată de pământ. De aceea, fiți foarte atenți în această primăvară pentru că lucrurile pe care vi le doriți s-ar putea să fie chiar sub nasul vostru, doar că voi nu reușiți să observați acest lucru. Dacă vă doriți un partener nou, o parteneră nouă, fiți foarte atenți la oamenii care sunt deja în viața voastră, pentru că e posibil ca acest partener sau parteneră ideală pentru voi să fie chiar sub nasul vostru, mai aproape de voi decât vă puteți imagina. Vreți un job nou, o carieră nouă, iarăși uitați-vă cu atenție în jurul vostru, s-ar putea ca aceste oportunități de avansare în carieră, de a câștiga mai mulți bani, de a avea un loc de muncă care să vă aducă mai multă împlinire, mai multă stabilitate, să fie mai aproape de voi decât vă puteți imagina. Orice vă doriți să obțineți va fi mai simplu decât credeți acum și de aceea e foarte important să nu vă impuneți limitări, să țintiți cât mai sus, să fiți onești cu voi înșivă, să vă ascultați intuiția și să permiteți în viața voastră doar acele lucruri care cu adevărat vă fac fericiți, vă aduc împlinire și bucurie. Acum e clar de ce au apărut aceste două cărți împreună, pentru că aici cu Super Luna, Universul se pregătește să vă dea niște cadouri minunate, superbe, mai mult decât vă puteți voi imagina. De aceea e important, înainte să atrageți aceste lucruri în viața voastră, să fiți onești cu voi înșivă, pentru că aici e un potențial foarte mare. Și ar fi foarte trist să ratați acest potențial pentru că vă mințiți singuri, vă amăgiți și nu aveți curajul să fiți onești cu voi înșivă, cu dorința sufletului vostru. Hai să vedem și mesajul de la tarotul de afirmații, treiul de bâte. Afirmația acestei cărți de tarot este următoarea. Revendic dreptul meu divin de a trăi o viață ideală, de vis, ca în filme și fac asta cu ușurință. Mesaj foarte frumos. Aici toate cărțile vă arată că puteți obțineți orice vă doriți în această primăvară. Și de aceea vă îndemn să țintiți cât mai sus, pentru că nu știu când o să mai aveți o astfel de ocazie cu atâtea cărți benefice care vă susțin și care vă vor doar binele. Cu treiul de bâte, pentru o parte dintre voi, toată această fericire, toată această împlinire s-ar putea să vină din străinătate. Fie că se întoarce cineva din străinătate sau că plecați voi în străinătate. Pentru o parte dintre voi s-ar putea să lucrați pentru o companie din străinătate, să aveți niște proiecte cu niște clienți din străinătate. Treiul de bâte este o carte globală, internațională, care vă deschide aici toate ușile, toate porțile. Hai să vedem acum riscurile pentru această primăvară, pentru cei care ați ales grupul numărul 2 de cărți, Asul de monede, Optul de săbii și Regele de săbii. Pentru voi riscul este pe partea financiară, în afaceri, în carieră, să aveți o viziune prea îngustă și să ratați anumite oportunități, pentru că aveți aici niște limitări mentale peste care n-ați reușit să treceți. De aceea, mă repet încă o dată, e foarte important aici cu Arhanghelul Gabriel să fiți onești cu voi înșivă, să cereți ceea ce vă doriți, să nu vă fie rușine să cereți ceea ce vă doriți, atât în viața voastră privată, cât și în carieră. Dacă sunteți împreună cu cineva, discutați cu cineva de multă vreme, dar nu ați dus relația la nivelul următor și voi vă doriți o relație serioasă, monogamă, cereți acest lucru, aveți această discuție, chiar dacă este incomodă, e foarte important să faceți lucrul ăsta, mai ales în prima parte a primăverii, în perioada martie-aprilie. Pentru că dacă nu faceți acest lucru, dacă vă impuneți niște limitări
pentru că vă e rușine, pentru că vă e teamă de răspunsul care o să vină, o să stagnați, o să rămâneți în aceeași energie și o să ratați toate aceste beneficii pe care Universul le pregătește pentru voi. La fel și în carieră. Dacă există o posibilitate de promovare în companie și voi nu ridicați mâna, nu spuneți că v-ați dori să ocupați acel rol, acel loc în companie, păi șefii voștri n-au de unde să știe. Așa că aici nu rămâneți tăcuți, nu rămâneți în umbră și așteptați ca cineva să vină și să vă recunoască dintr-o dată meritele, faceți și voi ceva proactiv ca să vă câștigați locul pe care îl doriți. Mai ales aici pe mijlocul primăverii, perioada aprilie-mai, e un risc foarte mare să vă blocați singuri, pentru că n-ați renunțat la gândirea veche, învechită, pentru că vă lăsați controlați de acea voce din capul vostru care vă spune că nu sunteți suficient de buni, că nu meritați lucrul ăsta. Eliberați-vă de aceste gândiri limitative. Pe finalul primăverii, în perioada mai-iunie, riscul vine din faptul că nu ați planificat suficient de bine. Fie aveți prea multe lucruri de făcut, dar n-aveți suficient timp să le duceți pe toate la bun sfârșit, fie v-ați planificat niște activități, niște proiecte, dar ați uitat să comandați resursele necesare pentru aceste activități sau proiecte, aici e o problemă de planificare, ați uitat ceva, n-ați fost atenți la anumite detalii. Și acum hai să vedem oportunitățile pentru această primăvară, pentru cei care ați ales gruparea numărul 2, regele de monede, pajul de monede, treiul de bâte. Încă o dată treiul de bâte. Oportunitățile vin de la niște persoane care vă susțin și care pot să vă fie de ajutor. Aici vedem un rege de monede, o persoană foarte împlinită din punct de vedere financiar, din punct de vedere profesional. S-ar putea să obțineți susținere, ajutor de la un manager, de la un director, de la cineva care e în poziție de conducere, cineva care este o autoritate în domeniul său. Pentru cei tineri aici e posibil să aveți ajutor de la părinți, de la bunici, de la membrii mai în vârstă din familia voastră. Pentru cei care sunteți încă în școală, aici e posibil să întâlniți un profesor, un mentor, cineva care să vă ghideze pe traiectoria voastră de carieră sau de viață. E foarte important atunci când apar aceste persoane în viața voastră să demonstrați că sunteți dornici să învățați și că sunteți dispuși să depuneți efortul necesar pentru a obține lucrurile pe care vi le doriți. Aici pajul de monede este un învățăcel, este doar la început de drum, dar vedem cu treiul de bâte că drumul este unul foarte frumos care poate să vă ducă foarte departe. În această primăvară, pentru cei de la gruparea numărul 2, o să vi se deschidă toate porțile, atât în dragoste, cât și în carieră, și în sănătate, în toate domeniile voastre de viață. Universul vă oferă toate oportunitățile posibile. Voi trebuie doar să întindeți mâna și să profitați de acestea. Nu ratați această șansă, pentru că tot ceea ce vă doriți se află la propriu, la o aruncătură de băți față de voi. Și pornind de la această bază solidă, puteți să cuceriți lumea. Bun, vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru cei de la gruparea numărul 2 această interpretare și dacă vă plăcu mesajul meu, nu uitați să dați un like acestui video. Și acum să mergem mai departe. Să vedem pentru cei care ați ales grupul numărul 3 de cărți sau această piatră neagră, care sunt mesajele pentru voi de la cărțile Oracol și de Tarot. Primul rând, de la Oracolul Angelic, mesajele de la Îngerul vostru păzitor. Aici divinitatea vă îndeamnă să fiți recunoscători, să vă uitați la toate lucrurile pozitive care sunt deja în viața voastră. E posibil pentru parte dintre voi să aveți așa o tendință către depresie, către o gândire negativistă și aici Universul, divinitatea, prin intermediul Îngerului vostru păzitor, vă îndeamnă foarte puternic să fiți recunoscători pentru ceea ce aveți acum în viața voastră, pentru că lucrurile poate să fie mult mai rău decât sunt acum. Aici ar fi recomandat pentru cei de la grupul numărul 3 să începeți să țineți un jurnal în fiecare zi, să notați
pe o foaie de hârtie cât de mică toate lucrurile pentru care sunteți recunoscători, toate lucrurile bune și frumoase din viața voastră. Pentru că în acest fel o să reușiți să vă schimbați mentalitatea și să ieșiți din această groapă negativistă, depresivă în care riscați să ajungeți dacă nu luați contramăsuri acum. Alte lucruri pe care cei de la grupul numărul 3 pot să le facă în această primăvară este să vă puneți așa mici bilețele pozitive cu mesaje frumoase pentru voi înși vă peste tot în casă. Pe oglinda de la baie, pe ușa de la frigider, pe ușa de la intrare, pe ecranul de la telefon, pe noptieră, pe ușa de la dulap, în portofel, să aveți peste tot așa câte un mesaj frumos, pozitiv, de încurajare pentru voi înși vă. De asemenea, atunci când meditați sau atunci când vă rugați, este foarte important să fiți recunoscători. În această primăvară, în perioada dintre 20 martie și 21 iunie, nu vă recomand să faceți rugăciuni prin care cereți lucruri divinității. În niciun caz. Este perioada în care cei de la grupul numărul 3 trebuie să facă rugăciuni de mulțumire. În fiecare dimineață, în fiecare seară, faceți o scurtă rugăciune în care mulțumiți lui Dumnezeu, mulțumiți îngerului vostru păzitor pentru lucrurile bune care vi s-au întâmplat în acea zi. În acest fel o să vă schimbați aura, vă schimbați energia, vibrația voastră și o să vă eliberați de blocajele energetice de care suferiți în prezent. Hai să vedem de la oracolul de lună. Mesajul este de lună nouă în balanță. Wow, o nouă dragoste, un nou parteneriat. Pentru cei care vă uitați la această etalare pentru o situație de dragoste, aici cu luna nouă în balanță, este clar, în această primăvară o să vină cineva nou în viața voastră. Dacă sunteți singuri, puteți să întâlniți o persoană nouă care să începeți o relație stabilă. Pentru cei care sunteți deja într-o relație de lungă durată, aici e o mare posibilitate de căsătorie, de logodnă, de a trece cu relația la nivelul următor. Pentru cei care sunteți deja căsătoriți, aici luna nouă în balanță vă îndeamnă la compromis, să aduceți echilibru în relația voastră și să vă alegeți foarte atent acele lucruri pentru care sunteți dispuși să luptați, pentru care sunteți dispuși să vă contraziceți cu partenerul sau partenera voastră. În afaceri, este foarte important în această primăvară să alegeți tot timpul calea diplomației, să negociați lucrurile care sunt importante pentru voi și să realizați atunci când este nevoie să faceți un compromis. De asemenea, în această primăvară este foarte important să aveți grijă de corpul vostru, de felul în care arătați, să acordați puțin mai multă atenție aspectului vostru fizic, a hainelor pe care le alegeți. Ar fi indicat tot timpul să vă coordonați outfit-ul, să vă asigurați că nu vă îmbrăcați în culori care sunt disonante, să aveți grijă de părul vostru, de pielea voastră, de felul în care vă machiați, de felul în care vorbiți. Toate aceste lucruri de aspect fizic, de prima impresie, vor fi foarte importante pentru voi în această primăvară. Atenție, pentru că această lună nouă este în balanță, nu trebuie să exagerați cu vanitatea și cu timpul acordat acestor aspecte, dar e important să nu uitați de aceste aspecte. În această primăvară, în niciun caz, nu ieșiți din casă nepieptănați sau în hainele pe care le purtați prin casă, pentru că nu știți pe cine puteți să întâlniți, nu știți ce oportunitate vă așteaptă chiar după primul colț. Și hai să vedem de la cărțile de tarot, de la tarotul cu afirmații, avem aici doiul de săbii. Afirmația acestei cărți de tarot este următoarea. În acest moment de pauză, plutesc prin viață, fără griji și fără stres. Wow, se pare că în această primăvară cei de la grupul numărul 3 o să reușiți să scăpați de stres, să scăpați de griji, pentru că Universul vă pregătește tot ce aveți voi nevoie ca să vă simțiți confortabil, protejați, iubiți, în siguranță. Aceste două cărți au foarte multe lucruri în comun, da? Aici vedem balanța cu cele două talere și aici avem cele două săbii ale adevărului și a justiției, care la fel trebuie menținute în echilibru.
și corelate cu prima carte care a ieșit aici, cu această energie de gratitudine, de mulțumire, de recunoștință. Pentru cei de la grupul numărul 3, în această primăvară va trebui să găsiți echilibrul între ceea ce ați reușit să obțineți, să realizați până acum în viața voastră și ceea ce vă doriți să obțineți, să realizați în viitor. Și să vă dați seama că voi trăiți în clipa prezentă, nu trăiți nici în trecut, în ce ați reușit să realizați ieri, nici în viitor, în ce o să vină mâine. Trăiți în prezent și este foarte important să vă bucurați de clipa prezentă. Dacă vă gândiți tot timpul la trecut, riscați să deveniți melancolici, nostalgici, să vă pierdeți energia vitală și în timp să ajungeți la depresie. Dacă vă gândiți doar la viitor, riscați să vă consumați toată energia vitală încercând tot timpul să obțineți următorul țel, să ajungeți la burnout, la surmenaj și nici asta nu e bine. E important tot timpul să reveniți în clipa prezentă, în momentul pe care îl trăiți acum și să vă bucurați de experiențele din trecut și în același timp să fiți entuziasmați de ce o să vină în viitor. Și acum hai să vedem pentru cei de la grupul numărul 3 care sunt riscurile din această primăvară pentru voi. 10-le de monede, roata norocului, regina de bâte. Pentru voi riscul major este să vă lăsați influențați de ce își dorește familia pentru voi, de tradiție, de care sunt așteptările de la alți oameni pentru voi și dintr-o dorință de a-i face pe toți să fie fericiți și mulțumiți, să nu vă urmați calea voastră a destinului vostru, să vă ratați norocul, să nu vă urmați pasiunea și chemarea inimii. Mai ales în prima parte a primăverii, în perioada martie-aprilie, este important pentru cei de la grupul numărul 3 să nu vă lăsați blocați de tradiții, de felul în care se făceau lucrurile, pentru că așa făceau și moșii strămoșii noștri. E important aici să contestați aceste lucruri și dacă voi vedeți o cale mai bună de a acționa, să aveți încredere în intuiția voastră. În perioada aprilie-mai, riscul este să ratați o oportunitate foarte importantă, să ratați o șansă, pentru că nu aveți curajul necesar ca să o porniți pe acest drum, să faceți o ofertă de dragoste, să acceptați un alt job, o altă carieră, să faceți ceva altfel. Și dacă o să ratați această oportunitate, o să vă pară foarte rău pe finalul primăverii, mai ales în perioada mai-iunie, pentru că o să vedeți pe altcineva care a acceptat această provocare din partea destinului, care acum e împreună cu persoana de care voi erați interesați sau care acum ocupă poziția, jobul pe care voi vi l-ați fi dorit, dar n-ați avut suficient curaj să îl acceptați. Partea pozitivă e că puterea e în mâinile voastre să evitați aceste riscuri. Da? Atenție, acestea sunt niște riscuri. Nu sunt niște certitudini. Încă mai aveți timp să schimbați acest traseu. Și acum hai să vedem oportunitățile din această primăvară pentru cei de la grupul numărul 3. Pentru voi oportunitățile vin de la justiție, împărăteasă și de la diavol. Wow, trei arcane majore pe partea de oportunități. Foarte interesant. Pentru voi oportunitățile vin de la zodia Balanță, de la planeta Venus și de la Capricorni. Va fi o primăvară foarte frumoasă pentru Balanță, pentru Capricorni, pentru Tauri sau pentru cei care aveți ascendentul, luna natală, planeta Venus sau aglomerare de 4 sau mai multe planete în unul dintre aceste semne zodiacale. În perioada martie-aprilie o să aveți mari oportunități în dragoste, în relațiile parteneriale. Pentru cei care sunteți deja într-o relație de lungă durată sau sunteți căsătoriți, aici oportunitatea este de a aduce mai mult echilibru în relația voastră, de a face relația voastră mai armonioasă, mai frumoasă, mai plăcută. Pentru cei care sunteți singuri, aici oportunitatea este să găsiți pe cineva care vă completează perfect, cu care sunteți pe aceeași lungime de undă, aveți aceleași valori, aceleași principii, o persoană cu care să construiți împreună o relație, o viață. În carieră, în perioada martie-aprilie, o să aibă foarte mult succes cei care lucrează în domeniul juridic, legal, avocați, procurori, judecători, cei care lucrează în poliție, armată, jandarmerie, menținerea ordinii publice,
și alte domenii conexe. La mijlocul primăverii, în perioada aprilie-mai, aici cu împărăteasa apare pentru o parte dintre voi o mare șansă de a avea un copil. Prin urmare, mare atenție pentru acele doamne și domnișoare care nu își doresc să rămână însărcinate în această primăvară, să luați toate măsurile de protecție adecvate pentru a vă asigura că nu o să se întâmple acest lucru, pentru că aici cu împărăteasa e o fertilitate mai crescută decât de obicei. Pentru cei care vă doriți acest lucru, perioada dintre 20 aprilie și 20 mai va fi momentul ideal pentru voi. Toate relațiile o să fie foarte armonioase și foarte frumoase în această perioadă. Orice relație începută sub această energie va fi una foarte frumoasă și la locul de muncă văd aici mai mulți bani decât de obicei. Fie că primiți un bonus, o mărire de salar sau poate vi se oferă un job mai bine plătit, poate vi se oferă încă un job part-time sau reușiți să transformați o activitate creativă, un hobby, într-o sursă secundară de venit, aici ceva se întâmplă pe mijlocul primăverii pentru cei de la grupul numărul 3 care vă aduce mai multă abundență și vă crește finanțele. Pe finalul primăverii, în perioada mai-iunie, avem aici diavolul, arcana majoră care în tarot reprezintă zodia Capricornului. Și cu această carte vin niște tentații în viața voastră, tentații să vă înșelați partenerul sau partenera, tentații să faceți anumite lucruri ilegale sau la limita legalității și a moralității la locul de muncă. Aici e un test pentru voi, un test pe care Universul, pe care Divinitatea acum vi-l pune în față și în funcție de nota pe care o să o luați la acest test, puteți să evoluați, să treceți mai departe la etapa următoare din viața voastră sau puteți să rămâneți repetenți. Prin urmare, aici, pe finalul primăverii, vă îndemn să fiți foarte atenți, să aveți grijă la deciziile pe care le luați, la alegerile pe care le faceți, pentru că aici par să fie niște alegeri, niște decizii foarte importante care o să vă influențeze mult timp de acum înainte. Per total, o energie foarte frumoasă pentru cei de la grupul numărul 3. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem și în următoarele videouri. Pa, pa!